Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog! De data asta nu va fi un vlog mai normal. Eu o să vă întreb 3-4 chestiuțe. Scuzați că scârție asta. Deci următoarele chestii constă în gaming. Prima întrebare. Vreți să facem gaming pe canal? Deci îți numerotate 1, 2, 3, 4 sau așa ceva, câte o să vă pun. Voi răspundeți în comentarii dacă la prima întrebare, dacă vreți să facem gaming. Voi scrieți în comentarii 1 punct da sau nu. Sau 2 punct da sau nu. Ok? Deci vreți sau nu să facem gaming? Prima întrebare. A doua întrebare. Poate nu chiar toți vă întrebați. De ce nu filmez când fac gaming cu web? Deci, chestia e că eu când filmez Minecraft, filmez de pe telefon și nu prea pot, adică nu pot să-mi pun web-ul pe telefon. Mi-aș fi dorit, dar nu pot. Și din păcate trebuie să filmez fără web, dar măcar se aude vocea. Da, ați văzut cele două noi, cred că le-ați văzut, cele două noi videoclipuri cu Minecraft, unul cu Lucky Block și unul Random Map, seria pe care o să o facem în fiecare zi de la ora 1 va apărea pe canal, nu amiaza, va apărea pe canal seria Random Map, da? Cea cu Lucky Block, când a făcut, nu mi s-a înregistrat vocea, da? Asta a fost a doua întrebare. A treia întrebare ar fi că să nu mă mai întrebați, gen asta vă spun eu, nu-i chiar neapărat o întrebare. Să nu mă mai întrebați în comentarii că a fost vărul meu, Carmiel, cum m-a întrebat și la un videoclip, că vii în sus, adică la bunica. Și nu m-am întâlnit cu el să-i zic, dar o să-i zic eu să-mi scrie pe WhatsApp și nu în comentarii. Că în comentarii scrie ceva legat de un canal sau de videoclipul respectiv. Ok? Deci vă rog frumos să nu mai faceți chestia asta. Videoclipul ăsta nu o să-l mai țin mult. Adică vă mai zic 2-3 chestii, poate nici atâta. Și că mai au fost. Vă rog să dați like, subscribe cu clopoțel, că dacă ați dat subscribe fără clopoțel, nu și are rostul subscribe-ul. Așa că nu vă țin obligat pe canal, deci când v-ați săturat, puteți să vă dezabonați. Dar un like și totuși un subscribe n-ar strica. De ce să apăsați cloțopelul? Să dați acolo clopoțelul, să dați acolo la notificări la toate. Să vă vină notificare când eu postez un videoclip. De exemplu, dacă voi ați dat subscribe, dar n-ați dat și clopoțelul, n-ați apăsat și clopoțelul pe toate, atunci nu o să vă vină acum nu o să vă vină notificare cum am postat acest videoclip, ok? Deci să faceți follow pe Instagram la Odniel GTA. Eu am fost Odniel, v-am salutat, pa, pa!